Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Nu este niciun secret că plantele noastre au nevoie de azot ca să formeze masă verde frumoasă, bogată și sănătoasă. O mare parte din azot se află în atmosferă și doar o mică parte se află în sol. De aceea noi, grădinarii, trebuie să avem grijă ca plantele noastre să aibă destul azot pentru formarea masei verzi. Rămâneți cu mine în următoarele minute și veți afla secretele preparării îngrășămintelor organice pe bază de azot. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel, alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou și nu uitați să lăsați un like la acest video dacă îl considerați util și interesant. Iar noi începem. De unde luăm azot? Mulți grădinari deja au răspuns. Este foarte simplu. Mergem la magazin, cumpărăm îngrășăminte minerale pe bază de azot, ele se vând la sac, ajung pentru o perioadă mai lungă de timp, folosirea acestora este foarte simplă și fără stres. Însă nu vă grăbiți, pentru că astfel de îngrășăminte, în general îngrășămintele minerale, au fost create pentru a fi folosite în agricultură la scară mare și acolo ele sunt folosite de acei specialiști care au studii și experiență în domeniu. Folosirea incorectă a îngrășămintelor minerale duce la salinizarea solului, contaminarea apelor subterane cu nitrați și la alte multe probleme. De aceea, noi grădinarii nu trebuie să cumpărăm astfel de îngrășăminte, pentru că scopul nostru este să avem un sol sănătos, fertil, viu, bogat în organică și ca rezultat să obținem recolte bogate și sănătoase. Iar îngrășămintele minerale nu au nicio legătură cu fertilitatea solului. De aceea noi vom cere ajutorul de la mamă natură. Așadar, primul îngrășământ, care este foarte simplu de preparat, este absolut gratuit și se poate folosi la aproape toate plantele, este maceratul din plante. Maceratul din plante se poate prepara din orice tip de plantă, mai puțin din plante alelopate, adică acele plante care secretă anumite substanțe biochimice care suprimă creșterea altor plante, mai puțin acele plante care pot provoca alergii, în cazul acesta ne protejăm pe noi, sau acele plante care sunt otrăvitoare. În rest, orice plantă care se găsește în jurul nostru se poate folosi la macerate. De multe ori sunt întrebată, nu am urzici, ce mă fac pentru că eu vreau să pregătesc macerate din urzici? Nu trebuie să căutăm urzici, dacă nu le avem în jurul nostru, putem să le înlocuim cu orice altă plantă verde. Putem folosi iarbă cosită de gazon. Putem folosi alte plante care sunt extrem de bogate în azot, de exemplu trifoi, lucernă, lobodă. Aceste plante sunt extrem de bogate în azot și orice altă plantă de culoare verde conține și azot. Putem să facem un mix de plante și maceratul nostru va fi foarte bogat în micro și macroelemente, inclusiv azot. Cum se prepară un macerat corect? Umplem un vas, eu de regulă folosesc un butoi din plastic, nu trebuie să folosim vase din metal și în cazul acesta eu umplu butoiul meu 3 sferturi cu plante, adaug apă până sus lăsând 10 cm, amestec bine, acopăr cu un capac și pe urmă, între 7 și 14 zile durează pregătirea acestui macerat, amestecăm în fiecare zi, măcar o dată pe zi și atunci când maceratul nostru este gata, observăm că au dispărut acele bule, nu mai este spumă și cu siguranță mirosul inconfundabil este prezent. Plantele sunt deja dizolvate și au rămas doar acele crenguțe care arată ca niște tije, dar și ele sunt moi. Cum se folosesc maceratele? Dacă dorim să le folosim radicular, adică să udăm plantele noastre la rădăcină, luăm 1 litru de macerat la 10 litri de apă și udăm plantele noastre cu câte 1 litru de soluție pregătită. Dacă dorim să folosim aceste macerate foliar, atunci folosim 500 de mililitri de macerat la 10 litri de apă, strecurăm foarte bine ca să nu înfundăm vermorelul și stropim plantele noastre cu
soluția obținută. Așadar, dragi prieteni, ați văzut că maceratele se prepară ușor, sunt gratuite, sunt naturale și se folosesc de asemenea foarte ușor. Sunt mulți grădinari care renunță la folosirea maceratelor tocmai din cauza mirosului. Ori că ei au un nas sensibil, ori nu doresc să deranjeze vecinii. Și aici este și de înțeles. Se întâmplă ca grădinile și casele să fie foarte apropiate și acest miros cu siguranță se simte peste tot. În cazul acesta, dacă nu doriți să simțiți acest miros sau nu doriți să vă deranjați vecinii, puteți să folosiți acele biopreparate pe bază de microorganisme care se folosesc pentru accelerarea descompunerii resturilor vegetale și ca rezultat veți obține un macerat sănătos și fără miros. Acesta va mirosi a iaurt sau lapte bătut. În cazul acesta, acest miros cu siguranță nu va deranja pe nimeni. Al doilea îngrășământ natural pe bază de azot este bălegarul, însă aici trebuie să aveți grijă. Bălegarul se folosește în stare descompusă. Nu se recomandă folosirea bălegarului proaspăt pentru că acesta poate arde rădăcinile plantelor, poate provoca apariția bolilor la cartofi dacă este folosit pe parcelă unde ați plantat cartofii sau poate provoca apariția putregaiului rădăcinilor plantelor. De aceea, bălegarul trebuie să fie foarte bine descompus înainte ca dumneavoastră să îl folosiți. Ce puteți să faceți cu bălegarul proaspăt? Dacă aveți bălegar proaspăt toamna sau primăvară, puteți să faceți compost din bălegar și resturi vegetale uscate, adică frunze, fân sau paie. Faceți straturi, așezați toate aceste componente în straturi, cum se face un compost sănătos și corect. Am un video, vă las linkul în descriere și iată că ca parte verde folosiți bălegar și partea maro folosiți acele resturi vegetale uscate și observați că din toamnă până în primăvară compostul dumneavoastră va fi gata pentru a fi folosit. În cazul acesta puteți să-l folosiți prin împrăștiere pe straturi, adică straturile le mulciți cu acest compost și acoperiți cu un strat de compost din resturi vegetale uscate, fân, paie sau frunze. În cazul acesta, bălegarul descompus, adică acel compost făcut din bălegar și masă uscată, va intra ușor în sol și va lucra o perioadă mai lungă de timp, iar plantele vor fi foarte bine hrănite și vă vor mulțumi pentru astfel de tratament. Cu siguranță puteți mulci pomii în jurul tulpinii, puteți mulci arbuștii fructiferi, puteți mulci florile perene și, de asemenea, straturile cu legume se pot mulci cu astfel de compost. Acesta este foarte bun pentru orice plantă. Un alt îngrășământ bogat în azot este găinațul. Găinațul poate fi de găini sau de alte păsări. Se mai folosește găinaț de porumbei. Este foarte bine pentru cei care țin porumbei. Dacă nu aveți găini sau dacă nu aveți de unde să faceți rost de găinaț, puteți cumpăra granule pe bază de găinaț. Aceste granule sunt făcute din găinaț fermentat, tratat termic și în format granule și în așa fel acesta se poate folosi ca atare, adică în acea stare în care le cumpărați aceste granule, le împrăștiați pe pământ, puteți să le incorporați ușor în sol cu ajutorul unei greble și acoperiți cu un strat de mulci. Și aceste granule se vor dizolva, se vor descompune și vor ajunge în sol și vor hrăni plantele noastre. Dacă aveți găinaț proaspăt, atunci și acesta trebuie descompus înainte ca el să fie folosit. Adică exact ca și în cazul cu bălegarul. Folosiți acest găinaț la compost sau pur și simplu îl țineți într-o grămadă timp de 1 an sau 2 până când acesta va fermenta și va fi pregătit pentru a fi folosit în grădinile dumneavoastră. De asemenea, găinațul se poate folosi și la macerate. Dacă, de exemplu, aveți un butoi de 100 de litri de macerat din plante, acolo puteți să adăugați o lopată sau 2 de găinaț chiar și proaspăt. Sau bălegar. De asemenea, acesta se poate adăuga la macerate. În cazul acesta, aceste ingrediente nu vor face rău. În fiecare toamnă avem multe resturi vegetale.
În cazul acesta suntem foarte fericiți pentru că aceste resturi vegetale se pot folosi la compost. Dacă pregătiți compost toamnă și îl folosiți primăvara, acesta va fi foarte bogat în azot și în alte micro și macroelemente. Un compost vechi de 3, 4, 5 ani nu mai conține azot pentru că acesta se evaporă. De aceea se recomandă mai degrabă folosirea compostului semi-descompus. Acesta va fi mult mai bun pentru plantele noastre. Compostul semi-descompus se folosește pentru mulcirea straturilor cu legume, pentru mulcirea pomilor în jurul tulpinii, pentru mulcirea arbuștilor fructiferi, pentru mulcirea florilor și a altor plante. Procedăm exact la fel ca și în cazul cu bălegarul. Mulcim straturile noastre cu un strat de compost, atâta cât ne permite cantitatea pe care o avem, și acoperim cu resturi vegetale uscate și acesta va îmbogăți solul nostru cu micro și macroelementele accesibile plantelor noastre. De asemenea, microorganismele din compost vor pătrunde în sol și îl vor face mai viu și mai activ din punct de vedere biologic și în așa fel, noi ne vom atinge scopul. Solul nostru va fi mai fertil, mai bogat în organică și viu. Și iată, aceste 3 lucruri vor ajuta plantele noastre să crească frumoase, sănătoase și să formeze o masă verde bogată. Iată, acum știm ce îngrășăminte pe bază de azot putem să folosim în grădinile noastre. Știm ce folosim, acum trebuie să știm și când să le folosim, pentru că în astfel de cazuri este foarte important să ne și oprim la timp. Și mai mult de atât, există anumite plante care nu au nevoie de îngrășăminte pe bază de azot și cu ele vom începe. Acele plante care au un termen de vegetație, o perioadă de vegetație scurtă, nu au nevoie de îngrășăminte pe bază de azot. De exemplu, nu folosim macerate sau bălegar la salată verde, la ridic de lună, la verdețuri, și la ceapă verde, absolut toate plantele pe care le culegem primăvară sau la începutul verii. În cazul acestor plante nu folosim nici macerate, nici bălegar. Un singur lucru pe care îl putem folosi atunci când semănăm aceste plante, putem să acoperim ușor semințele cu un strat subțire de compost și va fi de ajuns. La alte plante la care se pot folosi aceste îngrășăminte pe bază de azot, important este să ne oprim la timp, pentru că excesul de azot va duce la formarea unei mase verzi extraordinare, adică masa verde va fi foarte bogată, iar înflorirea și fructificarea vor întârzia foarte mult sau planta pur și simplu nu va intra în fază generativă. Astfel de cazuri se întâlnesc foarte des la tomate. Despre excesul de azot la tomate am un video, vă las linkul în descriere, puteți să vă uitați mai târziu. De asemenea, astfel de cazuri se întâlnesc și la castraveți, ardei sau vinete. Dacă folosim îngrășăminte pe bază de azot în exces, de exemplu la varză, atunci varza va forma foarte multe frunze, iar căpățână nu se va lega și vom obține foarte multe frunze fără căpățână. Dacă folosim îngrășăminte pe bază de azot în exces la ceapă sau la usturoi, atunci vom avea o masă verde bogată, iar bulbul nu se va forma sau va fi foarte mic. De aceea, la astfel de plante trebuie să ne oprim la timp. La varză, ceapă și usturoi este de ajuns să folosim macerate, de exemplu, o singură dată. Sau se folosește bălegar foarte bine descompus din toamnă, adică toamnă pregătim straturile, introducem compost sau bălegar descompus, amestecăm cu pământ, adică introducem ușor în sol acest îngrășământ și primăvara anului următor semănăm sau plantăm culturile noastre. La roșii și la castraveți, așa cum am spus, la ardei și vinete, putem folosi absolut toate îngrășămintele pe bază de azot până în acel moment în care plantele încep deja să lege fructe. Până în acel moment. La castraveți este o mică excepție. Îngrășămintele pe bază de azot se pot folosi la castraveți pe toată perioada vegetației, însă concentrația acestora trebuie să fie din ce în ce mai mică, adică nu
lăsăm aceeași concentrație ca și la începutul perioadei de vegetație. De exemplu, la început folosim 1 litru de macerat la 10 litri de apă și pe urmă putem folosi jumătate de litru de macerat la 10 litri de apă. Dar la castraveți vom reveni mai târziu, atunci când va veni momentul să folosim și altfel de îngrășăminte ca să le oferim și alte micro și macroelemente necesare pentru creștere, fructificare și înflorire. Dragi prieteni, sper că aceste informații vă sunt de folos. Lăsați un like la acest video dacă îl considerați util și interesant. Nu uitați să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Iar eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!